În ianuarie 1941, Bucureștiul a devenit scena unei rupturi violente între Antonescu și Garda de Fier. Alianța lor, deja fragilă, se prăbușise după luni de neîncredere, rivalități și ambiții incompatibile. Legionarii au încercat să-și impună controlul asupra capitalei, mizând pe haos și intimidare stradală. Antonescu a răspuns rapid, mobilizând armata loială și ordonând recucerirea punctelor cheie din oraș. În acele zile, radioul a transmis mesaje tăioase, iar populația a ascultat cu teamă și speranță. Pe străzi, clădirile lovite și vitrinele închise arătau cât de repede se putea rupe ordinea. După 3 zile, rebeliunea a fost zdrobită, iar Garda de Fier a pierdut definitiv puterea. Urmele au fost însă adânci. Arestări, exiluri și o schimbare brutală în politica României. Rebeliunea din București a arătat cât de fragilă era puterea într-o Europă sfâșiată de război.